V-ați întrebat vreodată cum arată un loc unde timpul pur și simplu a refuzat să mai înainteze? Nu este un decor de film și nicio legendă. Este un sat ascuns între colinele Transilvaniei, unde o biserică de un alb imaculat stă de veche de peste 800 de ani. Aceasta este biserica fortificată din Viscri. Dar ce a făcut ca acest loc izolat să devină preferatul regelui Charles al Marii Britanii și să fie protejat de UNESCO ca o comoară a întregii umanități? Rămâneți cu mine, pentru că astăzi descifrăm secretele zidurilor care nu au fost niciodată cucerite. Povestea începe în secolul al XII-lea. Interesant este că, spre deosebire de alte sate săsești, Viscri a fost inițial o comunitate de secui. După plecarea lor, sașii au moștenit o mică capelă romanică pe care au transformat-o, secol după secol, într-o fortăreață de nepătruns. În secolul al XVI-lea, când invaziile otomane erau o amenințare constantă, biserica a fost înconjurată de ziduri de apărare înalte de 7 metri. Imaginați-vă, aici nu era doar un loc de rugăciune, era un depozit uriaș. În turnurile de apărare, fiecare familie din sat avea propriul loc pentru a păstra cerealele și slănina. Da, celebrul turn al slăninii asigura supraviețuirea întregii comunități în timpul asediilor lungi, păstrând proviziile la o temperatură constantă în spatele zidurilor groase de piatră. Dar stați, căci zidurile ascund și ceva și mai neobișnuit. Știați că în interiorul bisericii se păstrează obiecte care au supraviețuit intact de peste jumătate de mileniu? Vorbim despre bănci de lemn tocite de generații de credincioși, unde poți vedea și astăzi inscripții din anii 1600. Cum de a rămas totul atât de autentic într-o lume care se modernizează agresiv? Răspunsul stă într-o filozofie de conservare unică, pe care o descoperim imediat. Viscri a intrat pe harta lumii în 1999, când a fost inclusă în patrimoniul UNESCO. Ceea ce o face specială nu este mărimea, este biserică fortificată mică, ci puritatea ei. Arhitectura este de un gotic târziu, cu un cor spectaculos și un altar pictat manual în stil baroc popular. Eforturile de restaurare, sprijinite masiv de Fundația Mihai Eminescu Trust, au refuzat folosirea cimentului modern sau a termopanelor. Totul a fost reparat cu var stins, nisip și țiglă făcută manual în cuptoarele satului. Când pășiți în curtea bisericii, sub nucul secular, respirați exact același aer ca un țăran sas de acum 300 de ani. Este o experiență senzorială completă. Mirosul de lemn vechi, răcoarea pietrei și liniștea absolută. părăsiți cetatea fără a urca în micul muzeu amenajat chiar în turnurile și camerele de provizii.
Este o fereastră deschisă spre viața cotidiană a sașilor. Veți vedea costume populare brodate cu o precizie incredibilă, ceramică de un albastru specific și unelte vechi care par să mai poarte încă urma palmelor celor ce le-au mânuit. Este locul unde înțelegi că Viscri nu a fost doar o fortăreață de piatră, ci un cămin cald, protejat de comunitatea sa cu o sfințenie rară. Viscri este mai mult decât un monument. Este o lecție despre cum putem păstra trecutul viu fără a-l transforma într-un muzeu prăfuit. Dacă v-a plăcut această incursiune în inima Transilvaniei, nu uitați să apăsați butonul de abonare pentru a susține acest proiect dedicat patrimoniului nostru. Călătoria prin satele fortificate continuă. Dacă vreți să descoperiți și alte locuri legendare, aveți acum pe ecran prezentările noastre pentru Meschendorf, cu farmecul său discret, și Biertan, impunătoarea cetate care a protejat mii de suflete. Clic pe ele pentru a explora mai departe misterele Transilvaniei. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne revedem în următorul clip.